cântă melodia asta de băieție, nu pentru piste, pentru toți prietenii mei, înțeles? Și pentru aia care nu mai comandă nevestele, ca să ține cont. Să dăm 50 de euro pentru prietenii mei. Să mai dăm 50 de euro pentru vagabonți. Să mai dăm 50 de euro pentru nevestele la vagabonți. Și pentru prietenii mei, încă 50. Deci, după cum observați, dau mai fac că nu mă interesează de bani. Hai să mă mai spun 50, 50, 100 pentru fratele meu. Să dăm 100 pentru nevasta lui fratele meu. Pentru frații mei, care să știe cine să ia. Să mai dăm 100 pentru, special pentru fratele meu mai mare, să știe cine e ăla. Și pentru nevasta și copilul lui. Chiar 150, câte 50 de persoane. Să mai dăm 100 pentru dușmani, 100 pentru aia care vrea rău, 100 pentru femei și câteva milioane, cât am aici, de așa, stați să numărăm, 1, 2, 3, pentru nenorociți, 3 milioane pentru colți, deci facem parte din colți, să mai dăm încă 3, încă 4 milioane pentru ce iubesc eu, încă 3 pentru ce o să iubesc din nou eu, să dă 3 milioane să fiu sănătos și să dă pentru 4 milioane pentru măicuța și măicuțul meu. Aia înseamnă să fii șmecher, să produci într-o zi. Ia uitați-vă aici, e plantația lui Gras. Ați auzit de plantația lui Gras și de băieție? Ia uitați-vă voi ce fac eu cu banii. Ia uite. La duș, mamă, la duș, mă, eu. Ploaie de bani, iau. Iau, vezi ce înseamnă